Da? Ai dat? Da. Bună seara și bine v-am regăsit la un clip! Astăzi ne vom juca Minecraft IRL! Mod League of Legends de pe Minecraft. Mod cu Legends. Acum suntem în loading screen pe Minecraft. Ne băgăm texturi, pac. Da, e update-ul nou pe Minecraft. Așa e. Îl testăm Minăm. și noi înainte. Minăm acum. Nu E și Jessica aici cu noi. instigăm la păcate. Mâța e Jessica. Mă, ce e Jessica, da. Dar nu prea vorbește. Da, că n-are creier în cap. Pe jumate. Mai puțin de jumate. Nu da bully. Nu dăm- Dar nu-i dau bully. Doar ce gândeam. Cu voce tare. Poate. Că da. Poate tu auzi de fapt voci din niște schizofreni? Așa e, băi, Eu băiatule. cred că măța e francezul, bă. A, era, băi, băiatule. Francezul e grecean. Voi mă auziți destul de tare, băi, Hilari, mă auzi? Se aud, frate. Eu mă joc Yasuo pe Minecraft, bineînțeles. Da, gen. Și eu, Diana, tot Minecraft. Cu sabia asta spar copacul. Să abia fac copacul. Mereu acum facem lemn, facem speedrun la meci. Am draconul. Ai dracon? Nu ori Speedrun la meci. draconul adevărului. Mi s-a Sper murit! că ne auzim bine la Arian ăsta pe video, că Grecu n-a putut să dea live, că ați văzut ce calitate proastă First A time, avut. first time, flare up, first. în ultima vreme. Mi s-a blocat mouse-ul, mai bine mouse! Mi s-a cam... Uite, tocmai ce ziceam. Se vede, Ne frate. bucurăm că mai trăiește băiatul ăsta. Spun eu că se vede chiar foarte bine. Nu mere mouse-ul, că să moară familia lui! A, Bă, Lari nu pune camera aici că se întâmplă chestii. Bă, Mai bine bă, mouse! bă, noi nu am family friendly, bă, încetați, bă! Nu, acoperiți ochii copiii, nu s-a întâmplat nimic acolo. Bă, mere mai bine mouse-ul! Gata, Bă, mere. copiii trebuie să știe ce se întâmplă cu pisicile. Așa e, se fac cu mai mulți copii. Ce? Bă, dar chiar e nasul pe mine la ea. Nice, perfect. Nu, de fapt, hai să atingem. Nu, cred că vreau. Cum adică? Ai zis nice, îmi pare rău pentru tine, am câștigat acest mare trade. Păi nu, ideea era că voiam să fie ție rău, așa că hai. Dar știu. De zic. Mulțumesc, băi, băița! Așa că deci cum dracu ai câștigat dacă... Jessica, pardon. Ai zis că vrei să-mi fie mie rău și eu, uite că nu vreau să-mi fie. Da, Eu bă. mă simt bine, am 74 ms A, da? și mă simt bine. Eu am 50 50 de inversul tău, bă, băiatule. Stai că acum am 49. Băga Și ne-am eu îl piciorul. bag pe Pantheon. Ești bun, bă, băiatule. Tu ai voie să-l bați pe Pantheon? N-am voie să dau bully la oameni. No, Păi și atunci, it's illegal. so what? Well? You can suck my... Can suck my dick? No. No. Tocmai ce a zis Larry, copii, că îi place... Hai, o dat tureta în mine și nu a sunat. Da, te-am văzut, te-am prins o filmare. Nu a sunat tureta când o dat în mine, ești nebun? N-are volum. Bă, Tu n-auzi bine, mă. Ai boss? am ping prea mare. Ai boss, mec, și... tu n-auzi de la ping, de fapt. Dar să știi că probabil că de aia n-am auzit. Capă. Râs, tu râs, dar Da, ce, aia zi, așa e. De ce dracu am setări de mii făcute? Easy. eu nu-mi bag pe ăsta. 2-0 la Pantheon. Așa se joacă. Acum nu mai are băi băiatul ăla. Coaie, mi-a dat ignite-ul. Coaie, mi-a dat ignite-ul. Coaie, n-am putut să-i dau tornado, ești prost! Bă, nu sunt. Every Yasuo, man. Bă, dar Typical Yasuo, man. am ping în pula mea, în castravetele meu de mare. Castravetul tău de E mare? E mare, da. Băi, dar Kazik este prizor, mă, Cum fac să nu mai împing? Nu știu, privind botul în aspect și vedem un fight impresionant la junglă care se termină cu egalitate, care se plimbă ca bușterică. Ce Unde dracu se termină faceți cu acolo? egalitate?
Eu stau pe aici să fac zoning. Egalitate. Eu nu vreau să iau asta scaterul, că îmi vine smite-ul 5 secunde. Da, aia era mare problemă, bine. Dar vine și bot lane-ul. Îl bat că sunt pro player, frate. Bă, dar niște help de la botul ăsta de mi-aș... Mai plecăm că... Demiaș. Sunt incompetent. Și Oh tu. my god, s-a comis kill. S-a mai comis un kill imediat. No. Asta s-a făcut. Ce? Vezi că se ia pe mine la niște. Care e? A luat ăla, bă, scartelul meu. Ne-am piciorul neamului. Mamă, să ne batem, băgam în piciorul de câine. Oh my god! Poftim! Ce mă, te bătu câinele? Bă, nici nu vine să cred. Că te bagi. Nu știe. Tureta aia nu sună și nu se vede când dă mine, ești nebună? De la ping, bebeatule. Era să mor, frate. Că sunt grid. Bă, Baca? deci... N-am mai pomenit așa ceva. Ai bă, și tu plantă în jungle, băi, de ce bă, ajunge asta? A, dă-o de Bă, sabă. nu pot să cred cum zice Rodby, un mare youtuber faimos pe care îl cunosc și e prietenul Așa e, da, meu. păi, probabil. Așa e, suntem în aceeași școală. Nu pot să cred! Cine e Rodby, că am uitat. Mexicanul, frate. Băiat, Aia era, bebeatule. nu pot să cred. Rodby, pingvinul mexican. Ăla se duce cu nasul să pe. Și eu mă duc pe mama lui. Frate, Vezi că și atunci am niște aia că e destul fund. ce slab ești. Ce destul? Dă-te de pe... De ce mi-au atâta de mici coai? Că te bate. Hai, Hai, ăla hai, se hai, duce hai, apei. fă o schemă de aia de Yasuo, man. Am ping, Lari, nu știu dacă ți-am mai Vezi spus. că mori. Coaie, Good job. N-am... Ai supraviețuit tentației de a muri. Ca un... tu ai văzut? N-auzi că Nu. ai supraviețuit tentației de a muri? Ai văzut damage-ul ăla de la Nasus? Da. Da, l-am prins pe tine. Mă uit după aia. Recule, eu... Da, mersi, ești un adevărat băiat. Băi, dacă ăla joacă ăla sus și e de... Ești un adevărat băiat. A fugit ca fetița în tower, băi, băiatul. Bă, dar ești și prost, bă. Eu nu, el este prost. Uite, bă, mă omor cu eu sau cu ce dracu e ăla? Eu. Mă omor cu eu! Da, gen, Nasus. Și eu credeam că dă tower în mine și de fapt dădea pe eu în Așa mine. de aproape ca să-l bat și pe ălalt. Nu știu de la ce mi-au tower damage, dar aparent Nasus e tower-ul. Să fac un Bă, Nasus deci tower, îmi dă băiatul. la un E, îmi scoate jumătate de viață. Da, pe ape. Și ce era un asta, frate? Nasus. Poftim? Ce ți se pare corect, este? Eu ți-am Da. zis să mă lași versus el, dar tu că nu, că vezi, vezi. Da, super acum. Dar cine în lumea asta și imagina că vreodată în viață o să joace cineva în asta? Pe? Cine mi-a să se... Și mai era că joacă numai Nasus. Aștepta că să joci tu Yasuo. Slab. Hai și fă Drake cu ăsta, hai. Hai că-l facem, mă cheamă de 2 ori că să fac și eu. Hai. Pentru ce nu-mi dați și flash, băi, copii, să țineți multă treaba. N-ați mai, bă, băieți. Bravo, fac wall și azi damage când eu am pus wall aici, bă. Bă, ce... Eu n-am mai, bă, băiatule. Tocmai l-ai dat. Nu l-am dat. Vino, bă, înapoi să ne batem, șmecherei. L-am dat eu. Ce ia de bă, bot, vine cu asta. Ia zi că mă fac... Avem ceva knock. Mai de la Draven. Da, Și de la mine. da, ai dreptate. Da. Are ăla omega lui alții. Bă, deci nu pot să cred omul ăsta. Turbulențe... Bă, nu pot să cred omul ăsta. Îți intrăm în mamă. Outplay potential. Nu pot să cred. Mă, Da, da, flash-ul? mă, tam piz. Bă! Băi! Ăsta, Pistică. uneori uit unde mă aflu. Pe pământ. Pe canalul nostru de YouTube. La care puteți să vă abonați, da, să dați share pe Facebook. Dacă aveți copii de clasă 6 care vor să se uite, dați share pe Facebook. Dacă aveți copii de-a voi în clasă cu cabo, vă rog să le ziceți despre canalul nostru
Bă, nu. Vezi, mă, dracu, că mori. Bă, nu. Se produce scală. Ăla ce? Ce-o plănuit, Se de fapt? produce gameplay. Scalăm. Cu căpuțul ăla de gândac, împuțit. Ce-o plănuit de el? Să-i fur eu flow imediat. Aia a plănuit el. Ce iau, scaterul. Cred că s-a Băi, niște vezi, fugi dracu de acolo. Mi-a picat netul. Vezi că mori. Și capul. Mai ales ăla. Bă, nu pot să cred, mă. Ăla Bă, În bă, viața are mai costat. bună îmi pică netul. pe bot, ce se întâmplă? Atmosferă? Nu, nu, bă, dar În tower. Atmosferă. Băi, vezi că vine Kha'Zix pe bot. Hai că pe bot. Da. I-am furat toată jungla, ăsta e. Uite la E mine. pe bot, nu pot să cred. Bine, easy. Vine Nasus pe Grecu. Pe drept. Dar nu mai S-a nu luat mai bătaie. Morții lui de campion. Bot, Dă bot! Da, broască. Oh my god, bot o 3. Eu eram lângă broască, bă, băiatule. Cum? dacă cum fac am o mana, eu? bat. Stai, dar ce am stat să stan? Bă, la cred că te-au văzut când ai făcut alea și Frate, cred nu că pot veni la să-l Grecu prind, nu pot să-l să... prind, efectiv, nu pot să-l prind. E mai rapid decât mine cu 10 movements și nu pot să-l prind. Vezi că e pe acolo, bă, n-a sus. Suzan. Aia era, băi, băiatule. Vezi că vin la Suzan, frate. Puși băliște pe el, puteai să dai escape pe el. Frate. Hai că pe el dau escape. Pe ea în tower. Vezi, că mori. Hai că mor. Bă, tu fac ciorile, băi, vezi. N-avem ciori. Război pe mid! Da, o să... Bă, dacă vine, mă, Pantheon ăla nebun. Liniște contra Ucraina! Nu, nu, nu! Bă, ne-ai luat Nu-i bani strigăm pe la YouTube. violență, nu-i strigăm la violență! Azi ai dreptate, mă! Ai dreptate. Ucraina contra liniște. Așa e. E complet alt lucru. E ca și cum ai spune că pâine pe E ca atunci. E ca atunci, frate. Ca atunci, mai țineți minte. Mai ții minte când... Dar atunci când... Da, și când, bă! Bă, da Kha'Zix, bă, Dar mai știi Kha'Zix! atunci! N-am multe, băi, băiatule. Dar de ce? Că... A dat-o pe scadă. Hai, PC, hai să ne Pe bagi. ce? Pe ce ai dat multă, mă? Pe scadă, băi, băiatule. Bă, ăsta vrea să mă atace, bă. Tu ai grijă, mă, acolo, cont pe bot. Ce să am eu grijă, mă, la prostul ăsta? Nu mere calculatorul și nici creierul. Prostul ăsta care nu dă damage. Nu pot să cred că m-a bătut Kha'Zix, s-a sărit în fața mea și mi-a dat ulta pe el din greșeală. Pe bune că din greșeală mi-a dat ulta pe el. Așa e. Da, că am dat ăsta în Nasus, Bă, am bine că vrut să acolo dau ulta și pe Nasus, Nasus puțin. și a sărit ăla în față și am dat ulta pe el din greșeală. Așa e. Exact așa sunt. Da, mă jur. Ăla nu dă damage pe Cure, numai pe Și ăsta și pe ce de damage. Păi de toate, de la damage. ăla nu E. vrea. Nu. Nu dă, bă, Kha'Zix damage. Cum să dea Kha'Zix damage? Nu. Dar tu pe ce ai dat ulta, mă, iară? Eu pe bot ca să iau kill-ul pe Senna, dar... Sper s-a gândit să mai stea puțin pe lane să... Să moară și... Cu cerul. Nu instigăm la violență dacă știm că murim. Dacă este un joc. Corect, și dacă vrea să mă sinucid cu clor, la fel, nu instig la... Păi nu-mi fura, mă, kill. Am încercat eu. Nu pot să cred, proflayerul ăla s-a activat. Această Am fost ființă activat liniștită. mereu. Ai fost pe drag. Păi n-ai. Ăla a fost la planul, că joacă ea sub, trebuie să fidezi mai întâi. Ok? Uite pe Senna aia, e bună. Este foarte nebun. Mie vine eu în 2 secunde, vin la game. Dacă aș putea să dau pe plan, pe click. Bun băiatul ăla. Băiețel! Băi! Și eu am 3000 gold și nu vreau să mă întâmplă pentru că mă ține buzunarul. Asta ce dracu face, mă? Nu poți dau ea. Bă, dar tu ești degeaba, bă, băiatule! Ia doar! Cum am 6 Nu pot să drei cred! coaie? Acest... S-a scăpat, incompetentul. Ulta, bă, băiatule! Dă ulta, nu acolo. Acolo, credeam că e. Bă, tu mă dezamăgești, bă. Da, chiar, mă dezamăgești complet. Da, v-am zis că n-ai chef să mă joc. Păi, și ce? Păi și te-am întrebat eu dacă ai chef. Corect. Da, Nu, n-am făcut-o. am fost luat cu forța aici. Iară vine Kha'Zix, fii atent. Nu e adevărat.
Nu de țin cătușe. Da? Încă. Tu trebuie să filmezi cu noi, bă. Că n-ai filmat un clip Așa încă că cu noi. Și pune mâna prietenul și nostru. casă, dracu. Așa e, băiatule. Tu n-ai cu Drake ăla, bă. A murit pentru că se bă. Așa e, bă, că nu degeaba ți-am pus numele în... Vaca? Că a murit Bondei, nu, bă, băieți. Asta e că e cu pe el, n-are el izolare. Stai că... Dacă sunt și eu aici, băi, băiatule. Îmi fuge Yumi-ul pe tine. Stai, băi, băiatule. Da, am ce să-ți fac, n-am mană. Ia stați că mie cam place. Ia, da, strângeți-i pe toți acolo, dați-le băi, dați-le aici. A, pe unde mai vrei să vin, băi, Oh my băiatule? god, tornada aia de pro player! Ce? Hai, băieți, hai! Numai la mine te N-am uiți, ce mă. fac, adică... Nu, pe la... nu. Se pare că ceva interesant pe bot. Da, băi, auzi, uita, hai! Ce e eu cu aia, că a dat aia flash-ul din neu meu? Vorbește frumos. A zis aia. Da, frate. Mama, a murit câinele. Am bătut cerberul. Bă, dar ce bună scuia să-mi bag pula. Ești pătrat. Ăsta să-mi bag castravetele. De mare? De mare. De e mare? Cum te-a prins, bă? Nu știu. Bă, ce caută ăsta aici, mă? Bă, nu știu. Nu e al meu, frate, i-am dat dismount. Coaie, mă, bag. Nu, că-l baci, ai ultă. Gata, grecule, nu te... Nu te să baci cu el în continuare. Nu puteam. Hai, taci, că Dar avea la full. Trec el, băiatule. N-am ce să fac, că n-aveam mană. Avea la full. Bă, dacă a zis ăla... Băga-ne castravetele de mare în ca... corect. Să duce pe cax direct în Polul Nord. Da, gen. Să mănânce What? capul la pește. Ce vei, Da, bă, băiatule, damage? că ăștia au mid-uri cu domnul Are pușat. capul la pește, mă, rataților. Bă, Am dacă primit pui 700 de așa, gold cu aia. coace... Cu oaie. Cu oaie am zis. Coane. Coane. Oaie. Oaie. Vezi, bă, că vine Nasus. Ce mi iau al doilea item pe Yasuo? Phantom, Da? Edge-ul? Phantom Dancer. Nu Infinite Edge. Nu, ăla al treilea. Că trebuia să încep cu Zil incompetentul. Trebuia să încep cu boții, de fapt. Cum să încep cu zi? Am scăpat cu portalul! Hai, că și Bă, bă, tu ești prindem. prost? Cum să încep cu zi la ajutor. Nu are Lari! nicio logică, Laria. Ba da, dacă marele main de Yasuo, Caziel așa, bă, ești prost rău de tot. Eu? Rău de tort ești și tu. Cum să zici, mă? Campion de căcat! Ce așa începe cu ăsta? Eu nu înțeleg. Îți dă movement speed, attack speed și... Și ce fac cu el? Că oricum mă bat din euri cu prostul ăla, că n-am cum să mă mișc. Nu, Altfel. movement speed, attack speed și crită și de la început e foarte bun. Mai ales Da. că EU tău se bazează și pe movement speed, bă, incompetentule și se dă mai repede și Și e mai ce? util. Dar n-am damage așa. Ba, ai damage, că dai crită. Și... Dar oricum dădea cu Infinite Oricum Edge. damage că vine din attack speed. Oricum aveam 100% Stai, oricum. stai. E Păi da, mă, mișto. dacă prim item de 1050 e mai ieftin decât buții. Dar puteam să le iau pe ăla. Băi, tu! Mie îmi place că l-am bătut pe Kazik la 1v3 acolo, foarte frumos. Am 3 cap gold pentru că cool. Și v-am arătat cum se joacă ghirele pe top. Mulțumim, Simeon. Și vedem un prost care moare imediat. Și mă refer la Suzan. Și la mine imediat. Și la tine, da. Pentru că incompetentul de liniște a uitat să ajute. Și a uitat care Windows și moare. Coaie, cum nu l-am omorât pe ăla? Ce ai zis? Oaie. Oaie. Ce? Ul. Da, frate, așa e. A zis ul. Bă, dar vă urăsc pe ăsta. Mi l-ați fi dat pe ăsta, bă, bot, incompetenți, ce feți. Măța a luat visionul pe cap și s-a urcat pe mine. Competenților. Măța a luat visionul pe cap și s-a urcat pe mine. Am cele mai. Eu am primit. Bă, de câte ori a fost Kha'Zix pe mid, nu a fost Nasus Bă, pe mid. Bă, la este, ca spawnați dracu.
Și vin și eu acolo, dar nu știu dacă fac ceva. cred că aia efectiv mi-a mâncat ultima ta. Așa ceva nu există. Vino, bă, Ai nevoie de el? face, bă! Ia, Mori, te rog. nu, ce? Hai tu să Lasă-mă fii. să fac kill-uri. Că nimica nu pot să fac. De mine așa este, pentru că sunt bun. Hai să fac Drake-ul singur. Vezi că vine exact ca XL. Ca zic el. Ca XL, frate. Mori. Ce să fac? Să mă ori. Bine. Nu este instigare la violență pentru că... Mă, ce violență? Eu instig la moarte, nu la violență. Nu, am murit. Hei, Bev! Am scăpat! Because we are pro! Nice. Mă, dar Bev ăsta nici treaba, bă, băiatul ăsta. Da, să știi. Coaie, bă, dar tu ești surd în c***tii. Pe mut, mă, lasă-l. Și vorbește frumos de maică sa. Păi eu am auzit de copiii mamii lui. Ah, da, ai dreptate. Și ăla mai e și ultimul căcare de campion. Outplay. Vezi că da, ți acum play. Ce să fac asta? Aparent își folosește 0.1% creierul și nu merge creierul ei. Să lasă creierul. Da. Bă, dar și cineva de pe top, că, na, Mă duc imediat. are și ăla rift-ul și nu prea ar fi așa de word și n-ar fi nici așa de indicat, dar în același timp parcă nici nu pasă. Așa că... Sunt de bază acolo, n-ai ce treabă. Nu, nu ajung pe aia! Pentru că mi-a dat un căcat de nasul său. Și a murit și pisica, Dar nu știu ce să da jos de pe mine, sincer. că tanca. Tanca... Păi după ce a murit eu tanca. Piciorul Să nu știu ce meu? tanca. Mai trebuie... Oaia, bă. Da, hai. Eu cred că le tanca oaia, băi, Nici băiatul. de oaie. Ok, so. Easy win. Aștept să-mi dați space-ul după meci. Da, bă, aia era. Să ne dai, bă, banii, că... Kill-uri și în farm? Nu, Bine. ești un bulangiu. Că? Nasul meu nu la tine pe top, dar panteonul tău de câte ori a fost aici? Da, și de câte ori ți-am bătut nasul așa, random că m-am Da. bătut pe mine. Ori. Mi-ai furat kill-urile. Ciorile mele... Vezi că mori liniște și am întâlnit. Nu mor, bă, liniște, hai că le băgăm pe restul. Pe ei să-i batem. Dă-le bei, bă, că-i batem. Cum dracu o chema mă pe pisica asta? Adică cum naiba? Da, gen. Cum o chema pe pisica asta? Ala... Din. De pe transformice, mă. Încă de Nu mai știu. cum o chema? Bă, ce faci cu ai unde Încerc pleci? să nu mor! Era ca zis după mine, dacă n-ai văzut. Vin eu. Bă, deci nu pot să cred cu cine mă joc. Ăla fuge, mă. Eu mă băteam cu Cadisi, deci vine, băi, băiatule. Eu o bat pe aia mea. Și unde a fost problema? Cum dracu v-a bătut ăștia? Nu? Păi, liniște... Pentru că ăla fuge și pe mine mă lăsa cu 1v3 aici. Ah, ok. Bă, Understand problem. Ăla fuge că pe el îl bate ca Zix, el film full viață. eu mă băteam Cu cu Cadisi, Yumi bă, pe băiatule. el. Bă, tu cu poți să ultimată. fight-ul ăla, băi, Cum pledezi, băiatule. bă, grecule? Hmm? Cum pledezi la acuzațiile de niște fete? Păi, el e broz și... Să-mi sugi castravetele de mare. Să nu zic ceva mai rău imediat. Cuvântul Urât, băi, băiatule. Cuvântul cu Picior? prost? pizda mătii. Bă, Aoleu! fii aici. Aoleu! Și prostul ăsta de la Real m-a făcut să-mi iau Phantom Dance, să-l băgam. Păi și ce mai Bă, dar dacă aveam bani de vintage, de ce pisici, mă? Sunt un campion foarte normal, da? Da, gen. Fac, așa de aproape să o bat și pe aia. Atâta de aproape. Asta, atâta s-a putut, na. Nu avem mai mult. Facem și noi ce putem meciul ăsta. Copiii mătii de Kha'Zix termin. Și de Yasuo. Că el, că XD1, Că XD, că pana mea, că nu știu ce, auzi la el. 3K Gold. Mie tu. Da, bă. Exact așa.
De măta! Cât dracu am? Stai, bă, că trebuie să mă flexez și eu. Ce plictisitorii sunt oamenii ăștia. Da, mai ales tu. Tu să dispari. Eu? Da. Eu după ce te-am cărat atâta. Nu te tu, de pulangi. Bula. Facem un pic. Help, băieți, da drac! Drac! Drac. Hai că te și ajută-te. Te duci și-l faci singur, dracu. Sper să mori. Eu fac ca Zigzu, frate. Fă-l, frate. Mie nu trebuie dracu. Dă doar atunci, băiatule. Ce a fost bă la evul ăla? Mi s-a dat automat, nu că... Na. Se dă eu automat la tine. Da, gen dacă... What? Dacă îl încep deja. Ce vrei, bă, să faci? Să mă fac că nu văd așa ceva. Vă pui bounty, bă, băieți. Mamă, dar am așa damage. Amuzant, amuzant. Bă, dar ce prost e să-mi bag pula în tine. Amuzant, amuzant. Da, vorbește-mi o dată frumos! Bă, ce... Stau în tower și nu mi-a damage și tu sperie. Și furi kill-uri în pula mea. Urăște frumos. Bun. Atât și pentru ziua de azi. Atât și pentru videoclipul ăsta. Verde, Vă dați un salutăm, like. sper să... Sper Ne să mă place Larii. videoclipurile, Continuă, baftă luați un și check. salut! Dai băi, Andy.